deși scopul postului în sine este nu doar religios, poate este și unul de a pregăti organismul pentru iarnă, trebuie să evităm să ținem postul cu orice preț și cu orice, să ținem cont de calitatea alimentelor pe care le consumăm. Este bine să nu ținem post și să suplimentăm cu pâine sau făinoase foarte multe și baza farfuriilor noastre să fie formate din cartofi și pâine și făinos. E bine să ținem cont de faptul că organismul are niște nevoi nutriționale și anume are nevoie la fel de bine de proteine, chiar dacă de data aceasta nu o să fie proteine de natură animală, e bine să fie proteine de origine vegetală. Și aici putem să amintim despre fasolea boabe, năut, linte, oleaginoase. Dacă vorbim de oleaginoase, vorbim de nuci, de migdale, de semințe de dovleac, semințe de pin. Tot în farfuria noastră trebuie să existe un conținut mare de fibre minerale și vitamine și aici vorbim de legume. Măcar jumătate din farfurie trebuie să conțină legume sub diverse forme, fie crude sub formă de salate, fie preparate termic sau chiar murate. Și evident că trebuie să avem și carbohidrați și aici vorbim de alimente care ne aduc un aport de carbohidrat, pentru că, așa cum știm, carbohidratul este suportul energetic al organismului și da, avem voie și pâine și cereale integrale și paste integrale, dar proporția să nu depășească un sfert din farfurie.